Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la primul meu vlog de pe acest canal. Ne aflăm într-un Belarus 820. Aici, în el, aici este schimbătorul de viteze. Trebuie să-i nimerești tu viteza. Frâna de mână acolo, accelerația, frâna, ambreiaj. Știți. Aici, uitați, pot să-i bag și cupa acolo, la manetele alea. Sunt pentru cupa astea, una e la disc și două sunt la cupă. Așa. Aici mai țin eu cheile. După cum puteți vedea, mai țin eu cheile aici. Acolo tot așa niște chei și niște ață. Da, o sticlă acolo. Dar nu o luați în seamă. Aici am pus eu asta. Și asta. Vreau să-l fac eu așa mai... Asta așa. N-avem radio la el, dar... E bine. O să facem un vlog și cu ăla. Dar mai pe parcurs încolo. Da. Acesta a fost un vlog mai scurt. Nu uitați să dați un like acolo. Să vă abonați. Pa, pa!